uite-l cum face, ia. Că-i miroase, nu? Ia să vezi cum se bate acum, tati, ia. Ia uite-l cum râde la tine. Ia uite-o și ălalălalt. Ia uite ce face și ăla. Ia filmează și pe ălalăltul alb. Îi filmez pe amândoi, vine camera la amândoi. Ia uite-l cum face și ăla. Da, gata, deci la 1 septembrie ziua egală cu data. Aha. Da. Ia, gata, încep iar bătaia. Ia uite. Aha. Atunci să-i filmez cum se bat, tati. Țin camera pe ei. Ia. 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 Eu. Aia! Mă, ce să mă bați? Ia. Două bani. A. Ai! Tati, ia. Ia. Ia uite. Ce-a făcut? A? Se împing în coarnele alea, mame, și fac așa un zgomot. Doamne, maică, Dumnezeu. Ce mai? Ia uite. Da. Da. Ia dă mai. Ia de. Ce apă? Acum ce face? Ce faci, Viorel? Te înfrunzi cu aia? Nu-i cu țapă, mă. Ia da, până. Ia da, până da. Ia, stai să vezi acum că se ridică. Filmează e. Da, filmez. Când se ridică? E, acum o să... Da. Ia da, până asta. Ia, ia, acum să se ridice. Ia, să vedem dacă se ridică. Nu se... Doamne, unul e gras și unul e slab. Ia, ia uite. Ai văzut că a fugit un baricat după asta, după țap. Doamne, ia trebuie să-i despărțim.